Să deschidem Sfânta Scriptură la Epistola Apostolului Pavel către Efeseni, capitolul 3, și citim de la versetul 1 până la versetul 13. Pagina Sfânta Scriptură 1146. Iată de ce eu, Pavel, întemnițatul lui Iisus Hristos pentru voi, neamurilor. Dacă cel puțin ați auzit de isprăvnicia Harului lui Dumnezeu, care mi-a fost dată față de voi, prin descoperire dumnezeiască, am luat cunoștință de taina aceasta despre care v-am scris în puține cuvinte. Citindu-le, vă puteți închipui priceperea pe care o am eu despre taina lui Hristos, care n-a fost făcută cunoscut fiilor oamenilor în celelalte viacuri, în felul cum a fost descoperită acum sfinților apostoli și proroci ai lui Hristos prin Duhul. Că, adică, neamurile sunt împreună moștenitoare cu noi, alcătuiesc un singur trup cu noi și au parte cu noi la aceeași făgăduință în Hristos Iisus prin Evanghelia aceea, al cărei slujitor am fost făcut eu după darul Harului lui Dumnezeu dat mie prin lucrarea puterii Lui. Da, mie, care sunt cel mai neînsemnat dintre toți sfinții, mi-a fost dat Harul acesta să vestesc neamurilor bogățiile nepătrunse ale lui Hristos și să pun în lumină înaintea tuturor care este isprăvnicia acestei taine ascunse din viacuri în Dumnezeu care a făcut toate lucrurile, pentru ca domniile și stăpânirile din locurile cerești să cunoască azi prin biserică înțelepciunea nespus de felurită a lui Dumnezeu, după planul veșnic pe care l-a făcut în Hristos Iisus, Domnul nostru. În El avem, prin credința în El, slobozenia și apropierea de Dumnezeu cu încredere. Vă rog, iarăși, să nu vă pierdeți cumpătul din pricina necazurilor mele pentru voi. Aceasta este slava voastră. Amin. Amin. Vă rog să luați loc. Dragii mei, în dimineața aceasta avem pasajul acesta frumos din această frumoasă și importantă epistolă către Efeseni. Tema din ziua de astăzi, în calendarele bisericilor penticostale din România, este vestirea tainei mântuirii prin biserică. Vestirea tainei mântuirii prin biserică. Observați aici, în acest text, Apostolul Pavel ne prezintă chemarea lui, lucrarea lui, slujirea lui și în același timp el spune ce are de făcut, ce trebuie să prezinte oamenilor. În mod deosebit, în această epistolă, Apostolul Pavel se adresează acestor efeseni. Erau, cum am zis și în alte dăți, un oraș mare, poate cel mai mare oraș al Asiei, după evidențele pe care le avem. Sursele istorice prezintă orașul acesta, cetatea aceasta, ca o cetate mare, o cetate pe care o găsim în multe, cum spuneam, scrieri istorice. Aici, Apostolul Pavel, timp de 2 ani, în cea de-a 3-a călătorie misionară, el predică, vestește cuvântul lui Dumnezeu și la un moment dat se formează o biserică, o biserică bună, o biserică despre care, după câteva zeci de ani, când Domnul Iisus Hristos
privește spre bisericile din Asia Mică, o menționează acolo. De altfel, e prima biserică menționată în cartea Apocalipsa, căreia îi se adresează o scrisoare. Și auziți, în capitolul 2, de la versetul 1, ni se spune aici, îngerului bisericii din Efes scrie-i, iată ce zice cel ce ține cele șapte stele în mână și cel ce umblă prin mijlocul celor șapte sfeșnice de aur. Știu faptele tale, osteniala ta și răbdarea ta, și că nu poți suferi pe cei răi, că ai pus la încercare pe cei ce zic că sunt apostoli și nu sunt, și ai găsit mincinoși. Știu că ai răbdare, că ai suferit din pricina numelui meu și că n-ai obosit. Acum am zis aceste lucruri, restul le citiți dumneavoastră. Ei, vedeți, aici e menționată această biserică. Acestei biserici, Apostolul Pavel prezintă mai multe lucruri. Aici, în capitolul 3, vorbește despre această taină a mântuirii. Vedeți, dacă eu v-aș întreba care e cel mai important lucru pentru un om, mulți oameni ar putea să spună, important e să fii cineva în lumea asta, să ai o funcție deosebită, important e să ai bani, important este să fii cineva recunoscut de alții și câte alte lucruri din astea. Însă vedeți dumneavoastră, cel mai important lucru pentru noi este mântuirea. Poți avea ce vrei, dar dacă nu ai mântuire, n-ai nimic. Pentru că aici trăim un anumit număr de ani după care trebuie să plecăm de aici. Vine momentul când trebuie să te duci din lumea asta și trebuie să te gândești, sunt mântuit? Ei, vedeți, Dumnezeu Sfântul s-a gândit la noi oamenii, a privit la noi cu îndurare, cu milă și l-a trimis pe Domnul Iisus Hristos în lumea noastră ca să ne aducă mântuire. Pe câmpul Betleemului, îngerul acolo a vestit această veste mare. Uitați-vă în Luca, la capitolul 2, de la versetul 10. Și în cuvântul acela putem observa că îngerul spune, nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul. Slăvit să fie El! Ei, Iisus a coborât în lumea noastră să aducă mântuire. Și când Pavel scrie epistola către Tit, capitolul 2, în versetul 11, el spune așa, căci harul lui Dumnezeu, care aduce mântuire pentru toți oamenii, a fost arătat. Și pentru asta noi slăvim, binecuvântăm și onorăm pe Domnul, slăvit să-i fie numele. Scumpii mei, această taină a mântuirii, dacă privim în cuvântul lui Hristos, o putem vedea deja noi descoperită. Era o taină, dar acum ea este descoperită nouă oamenilor. Dacă oamenii de-a lungul vremurilor căutau să se apropie de Dumnezeu prin fel și fel de lucruri pe care le făceau, eforturi personale, sacrificii, până și sacrificii umane. Aduceți-vă aminte de moabiți, de alte popoare care își omorau copiii pentru a îmbuna pe Dumnezeu. Dacă vreți, făceau fel și fel de lucruri ca să poată să fie salvați. Uitați-vă până și în zilele noastre. Există oameni care pur și simplu omoară, detonează bombe și ei spun că în urma acelor lucruri pe care le fac ei, vor fi mântuiți. Vor fi acolo în raiul lui Dumnezeu. Însă vedeți dumneavoastră, Biblia ne arată că nu există decât o singură cale pentru mântuire. Și acesta este Iisus
Hristos. El a spus în Ioan 14 cu versetul 6: Eu sunt calea, adevărul și viața. Glorificat să fie numele Domnului. În ziua de astăzi aș vrea să privim împreună la această taină a mântuirii. Și primul lucru pe care aș vrea să-l supun atenției noastre este acesta. Taina mântuirii a fost descoperită oamenilor de Dumnezeu. Cum? Uitați-vă aici, cuvântul Scripturii spune în versetul 5. Chiar citim și 4. Citindu-le, vă puteți închipui priceperea pe care o am eu despre taina lui Hristos, care n-a fost cunoscută fiilor oamenilor în acele veacuri, în felul cum a fost descoperită acum sfinților apostoli și proroci ai lui Hristos prin Duhul. Observați, taina asta a fost descoperită oamenilor de Dumnezeu prin Duhul. Atât de mult îmi plac cuvintele pe care apostolul Petru le scrie în 1 Epistolă, capitolul 1. Și uitați-vă aici, de la versetul 10, el spune așa: Prorocii care au prorocit despre harul care vă era păstrat vouă, au făcut din mântuirea aceasta ținta cercetărilor și căutării lor stăruitoare. Ei cercetau să vadă ce vreme și ce împrejurări avea în vedere Duhul lui Hristos care era în ei, când vestea mai dinainte patimile lui Hristos și slava de care aveau să fie urmate. Lor le-a fost descoperit că nu pentru ei înșiși, ci pentru voi spuneau ei aceste lucruri pe care vi le-au vestit acum cei ce v-au propovăduit Evanghelia prin Duhul Sfânt trimis din cer și în care chiar îngerii doresc să privească. Asta e lucrarea Domnului. Vedeți taina asta mântuirii, cum spuneam, oamenii căutau să facă fel și fel de lucruri, însă Dumnezeu Sfântul îl trimite pe Hristos în lumea noastră ca El să fie mântuitorul oamenilor. Ăsta e harul Domnului. Mi-aduc aminte de cuvintele unui mare om al lui Dumnezeu, se numea Oswald Smith. Și acest Oswald Smith, căutând să arate modul în care Dumnezeu acordă oamenilor harul, el spune așa: în toate religiile lumii, sângele curge de la om spre Dumnezeu. Spunea el, acesta este merit. Dar în creștinism, sângele curge de la Dumnezeu spre om. Acesta este harul. Observați, aici Hristos este Cel care coboară în lumea noastră și desăvârșește această operă a mântuirii. Slavă Lui! Apoi observați, apostolul Pavel spune, da, taina asta mântuirii a fost descoperită apostolilor și prorocilor, acelor oameni care, la rândul lor, aveau să meargă mai departe, și o să vedem puțin mai târziu acest lucru, să ducă mesajul mântuirii unei lumi pierdute. Dar aici avem ceva foarte important, și anume Pavel, care scrie epistola asta către Efeseni, la un moment dat, observați, spune el așa în versetul 3: prin descoperire dumnezeiască am luat cunoștință de taina aceasta, despre care v-am scris în puține cuvinte. Observați ce spune Pavel: eu despre taina asta mântuirii am luat cunoștință prin descoperire dumnezeiască. Adică aduceți-vă aminte și eu vă invit, timpul nu-mi permite să detailez, în Faptele Apostolilor, capitolul 9, acolo este relatată întoarcerea lui Saul la Dumnezeu. Saul care devine mai târziu Pavel. În capitolul 9 ni se prezintă detailat
modul în care Dumnezeu Sfântul se descoperă lui. Merge pe drumul Damascului, avea scrisori de acreditare, să meargă să prindă pe cei care umblau pe calea asta credinței. Însă el vede o lumină care strălucește și aude un glas. Saule, Saule, pentru ce mă prigonești? Era momentul în care Dumnezeu stă de vorbă cu el. Și observați, după ce Dumnezeu, Iisus Hristos, vorbește cu acest om, la un moment dat îi spune ce are de făcut. Și în capitolul acesta nouă, ni se spune la un moment dat următoarele cuvinte. Versetul 15. Dar Domnul i-a zis lui Anania, du-te, căci el este un vas pe care l-am ales ca să ducă numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel și voi arăta tot ce trebuie să sufere pentru numele meu. Observați și de aici încolo, apostolul Pavel, căruia Dumnezeu, prin acea descoperire dumnezească, îi vorbește de taina mântuirii, omul acesta e schimbat, omul acesta e transformat. El a fost un rabin, gândiți-vă că el, după religia pe care o avea, spunea, eu sunt socotit neprihănit. Însă în momentul întâlnirii cu Iisus, viața lui se schimbă radical. Și acest om poate să vadă modul în care Dumnezeu îl mântuiește, îl salvează și el care era un prigonitor al lui Iisus Hristos, de aici încolo devine un slujitor al lui. Noi suntem aici în dimineața asta și mulțumim Domnului că avem parte de această descoperire dumnezeiască. Avem parte de această taina mântuirii. Poate se va întreba cineva, dar în ce constă taina asta mântuirii? În al doilea rând, o să prezint următoarele lucruri, și anume, taina mântuirii conține lucruri deosebite pentru oameni. Taina mântuirii conține lucruri deosebite pentru oameni. Care sunt acele lucruri? Uitați-vă în versetul acesta 6, ni se spune, da, citești și 5-ul ca să înțelegem, care n-a fost cunoscută fiilor oamenilor în celelalte veacuri, în felul cum a fost descoperită acum sfinților apostoli și proroci ai lui Hristos prin Duhul. Că, adică, neamurile sunt împreună moștenitoare cu noi, alcătuiesc un singur trup cu noi și au parte cu noi la aceeași făgăduință în Hristos Iisus prin Evanghelia aceea. Ei, observați, scumpii mei, Dumnezeu a avut un popor pe care l-a ales. Acestea erau evrei. Și observați că evreii aceștia au fost prigoniți de-a lungul vreacurilor. Prin ei Dumnezeu a dat oamenilor Biblia. Prin evrei a coborât Iisus în lumea noastră, până la urmă. Dar, țineți cont, evreii se considerau că ei sunt fiii lui Dumnezeu și oarecum, în momentele respective, ei așa gândeau că numai ei au dreptul la mântuire, la făgăduințele lui Dumnezeu. Însă Dumnezeu, vedeți, în bunătatea Lui, în harul acela pe care îl avea pregătit pentru noi oamenii, ne spune Scriptura și Pavel, el marele rabin, că această taina mântuirii nu era doar pentru evrei, ci era și pentru neamuri. În capitolul 2, tot din epistola asta către Efeseni, observați în versetele acestea, de la 11 în jos, ni se spune, de aceea, voi care altădată erați neamuri din naștere, numiți netăiat împrejur de către aceia care se cheamă tăiați împrejur și care sunt tăiați împrejur în trup de mâna omului, aduceți-vă aminte că în vremea aceea erați fără Hristos, fără drept de cetățenie în Israel, străini de legămintele făgăduinței, fără nădejde,
și fără Dumnezeu în lume. Asta era starea oamenilor fără Iisus. Dar taina asta a mântuirii ne-a adus nouă oamenilor lucruri deosebite. Și observați, în versetul 13 spune așa: dar acum, în Hristos Iisus, voi care odinioară erați depărtați, ați fost apropiați prin sângele lui Hristos. Slăvit să fie Domnul! Ei, mântuirea pe care o dă Hristos prin Iisus, adică iertarea păcatelor, îi face pe oameni să devină poporul lui Dumnezeu. Atunci când cineva îl primește pe Hristos și înțelege această taină a mântuirii, el devine un membru din acest norod al lui Dumnezeu. Am citat din epistola către Tit. Uitați-vă, vă rog, în capitolul 2, în epistola către Tit, de la versetul 11, căci harul lui Dumnezeu aduce mântuire. Și vă las să citiți acasă, ne ducem la versetul 14. Și uitați-vă ce spune aici. El, adică Iisus, s-a dat pe sine însuși pentru noi, ca să ne răscumpere din orice fără de lege și să-și curățească un norod care să fie al lui, plin de râvnă pentru fapte bune. Suntem mulți aici care am avut o întâlnire cu Iisus. Aduceți-vă aminte în ce stare erați, în ce păcate vă scăldați, câte lucruri, câte vicii, câte patim, câte pofte ați avut. Însă a venit o zi când v-ați întâlnit cu Iisus și Iisus a schimbat viața dumneavoastră din bețiv, din oameni drogați, din oameni imorali, stricați. Vedeți? Dumnezeu schimbă, transformă și astfel de oameni fac parte din norodul lui Dumnezeu. Când mi-aduc aminte de Evanghelia după Luca și de episodul acela al mântuirii acestui om cu numele de Zacheu, toți știți istoria lui. Ei, într-o zi Iisus trece pe lângă, în Ierihon, pe lângă un dud. Și în dud stă cocoțan Zacheu. Și Domnul Iisus spune: Zacheie, dă-te jos de grabă, căci astăzi vreau să rămân în casa ta. Și zice Zacheu, s-a dat jos de grabă, cu bucurie l-a primit și Iisus intră în casa acestui om. Observați cum îl mântuie. Îi vorbește. Cuvântul lui Dumnezeu pătrunde în viața, în mintea acelui om și nu scrie că Iisus i-a cerut: mă, Zacheie, tu atât ai furat, tu atâtea lucruri ai luat de la oameni, tu pe atât ai jecmănit. Nu scrie acolo. Însă observați Luca 19, cu versetul 8, spune în felul următor. Zice: Zacheu a stat înaintea Domnului și a zis: Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor. Și dacă am năpăstuit pe cineva cu ceva, eu îi dau înapoi cum? Împătrit. Observați schimbarea vieții. Și uitați-vă ce spune Domnul Iisus în următorul verset. Iisus i-a zis: astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta, căci și el este fiul lui Avram. Uitați-vă taina mântuirii în ce constă. Că în momentul în care un om primește cuvântul lui Dumnezeu, acest cuvânt îl schimbă, îl transformă. Și observați aici, dintr-un argirofil, iubitor de arginți, omul ăsta e transformat și spune: jumătate dau, pe cine am năpăstuit, mă duc și îi dau înapoi împătrit. Ei, nu există o mântuire, dacă vreți, cineva vrea să-și verifice viața și să vadă dacă este mântuit, el trebuie să vadă dacă e schimbat. Dacă minte, dacă înșală, dacă fură, dacă trăiește în cine știe ce păcate și el vine la biserică, poate să zică: eu cânt, eu dau din buzunar și fac nu știu ce. Să nu ne înșelăm, pentru că rețineți, iertarea păcatelor, mântuirea aceasta, ea vine cu schimbarea vieții, cu transformarea vieții. Nu o să uit pe evreul acesta, Steinhardt, care, mă rog, s-a convertit la creștinism,
când face un comentariu la Evanghelia după Luca, la capitolul 19, și când vede aici modul cum îl schimbă Iisus pe acest Zacheu, el spune, aici se poate vedea puterea lui Dumnezeu de a replămădi omul vechi și a făuri din trânsul un om nou, un om schimbat. În dimineața asta, haideți să ne întrebăm, suntem mântuiți? Dacă da, slavă Domnului. Amin. Dar mai întreb, suntem și schimbați, transformați? Se vede schimbarea asta reală în viața noastră? Dacă da, mărire Domnului. Amin. Dacă nu, trebuie să lăsăm pe Iisus să schimbe, să transforme, ca să putem face parte din acel popor al lui Dumnezeu. Uitați-vă în epistola 1 a lui Petru, capitolul 2 de data asta. Haideți să ne uităm de la versetul 7 în jos, câteva versete pe care le vom citi. Spune, cinstea aceasta este dar pentru voi, care ați crezut. Observați, totul e prin credință. Nu merit, nu că ești nu știu cine. Cum zic unii, oh, noi suntem un neam special, eu sunt un om special. Nu, nu, nu. Observat, cinstea aceasta este dar pentru voi. Care? Ați crezut. Dar pentru cei necredincioși, piatra pe care au lepădat-o zidarii a ajuns să fie pus în capul unghiului. Și o piatră de poticnire și o stâncă de cădere. Ei se lovesc de ea. Și fiți atenți ce spune acolo. Pentru că n-au crezut cuvântul și la aceasta sunt rânduiți. Apoi, versetul 9, pentru cei care au crezut. Voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat ca să fie al lui, ca să vestiți puterile minunate ale celui ce v-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Slăvit să fie Domnul! Vă bucurați de asta! Uitați-vă și versetul 10. Putem să-l citim. Pe voi, care odinioară nu erați un popor, dar acum sunteți poporul lui Dumnezeu. Pe voi, care nu căpătasereți îndurare, dar acum ați căpătat îndurare. Taina mântuirii a fost descoperită de Dumnezeu oamenilor. Taina mântuirii, în al doilea rând, conține lucruri deosebite. Și anume, să fii mântuit, să faci parte din poporul lui Dumnezeu, așa cum spune aici Scriptura, și mai uitați-vă în versetul 6, spune așa, și să iau parte la aceeași făgăduință în Hristos Iisus. Toate, într-o bună zi, se termină aici. Însă, Dumnezeu are o făgăduință deosebită pentru oameni. Vedeți, ne temem de război. Războaie în Ucraina, războaie în Orientul Mijlociu. Câte temeri nu sunt în zilele noastre? Oamenii se tem de moarte și moartea vine când n-aștepți. Și nu cere buletinul nimănui. Nu te întreabă cât ești de în vârstă. Nu. Moartea poate să vină. Sunt atâtea lucruri care se întâmplă în viața asta de zi cu zi. Și de multe ori noi ne întrebăm așa, dar moartea pune capăt tuturor lucrurilor? După moarte mai e ceva? Se mai întâmplă ceva? E o cântare de-a noastră care spune, tu te-ai întrebat vreodată, după moarte unde-i fi? Unde îți vei petrece timpul, viața ta din veșnicie? Și observați dumneavoastră, în a doua epistolă a Apostolului Petru, la capitolul 3, de la versetul 9, aici ni se spune de această făgăduință. Și spune așa, Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca nici unul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Observați, făgăduind, există o făgăduință a lui Dumnezeu și imediat o să vedem care e făgăduința. Următoarele versete. Ziua Domnului
Însă va veni ca un hoț. În ziua aceea, cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Asta spune Biblia. Chiar dacă vin unii și spun, o fi așa, mergem mai departe. 11. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor pieri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului. Versetul 13. Dar noi, și acum uitați-vă bine, după făgăduința lui, așteptăm cerul noi și un pământ nou în care va locui neprihănirea. Eu vreau să te întreb, oricine ai fi în dimineața asta aici? Poate te numești creștin. Poate ai pretenția că ești bine. Dar întrebarea care se pune, după făgăduința lui, aștepți cerul noi și un pământ nou în care va locui neprihănirea, să fii cu Iisus acolo în veșnicie? Știi cine o poate spune asta? Un om mântuit, un om salvat, un om pe care Dumnezeu l-a mântuit de păcatele lui, i-a schimbat viața și l-a transformat. Acela e părtaș al acestei făgăduințe. Dar, vedeți dumneavoastră, pentru făgăduința asta, noi nu putem trăi oricum. Uitați-vă ce spune versetul 14. Puneți 14. De aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui, fără vină și în pace. Ia observați, cât de important este pentru cei care au ajuns să aștepte împlinirea făgăduinței. Ei nu pot aștepta oricum, ci trebuie să se silească, să fie găsiți înaintea Lui fără prihană. Și dacă vine Domnul sau mor și tu ai viața, ca să avem și cină. Spunea fratele Alex, ne pregătim, mă rog, dar analiza vieții trebuie făcută în fiecare zi, nu numai o dată pe lună, că vine cină. Că dacă viața se termină și tu ai păcate nerezolvate și ai vină în ființa ta, nu ești în pace cu unul sau cu altul, vezi, sunt unii care au zis, cu ăla nici în rai nu vreau să fiu. Ei, eu vreau să vă spun, e atât de important pentru noi, care dorim cu adevărat să fim acolo cu Dumnezeu, să avem aceste lucruri. De aceea, vedeți, taina asta mântuirii conține lucruri deosebite. Să faci parte din poporul lui Dumnezeu, să fii moștenitor ai acestei făgăduințe. Și mai uitați-vă tot aici în Efeseni, în capitolul 3, în versetul 12, spune așa, în El, adică în Iisus, pentru că citim chiar versetul 11, după planul veșnic pe care l-a făcut în Hristos Iisus Domnul nostru, în El avem prin credința în El slobozenie și apropierea de Dumnezeu cu încredere. Știți cât de mare lucru e slobozenie? Într-o lume plină de vici, într-o lume stăpânită de fel și fel de păcate, într-o lume a dependențelor, să poți avea slobozenia. Uitați-vă, taina asta mântuirii, ea conține toate aceste lucruri. Să fii iertat de păcate, să fii eliberat, să faci parte din poporul lui Dumnezeu, să fii moștenitor al făgăduinței. Dar observați aici versetul ăsta. În El avem slobozenie. Și spuneam, sunt atâția oameni care numai slobos, nu-s liberi. Că Iisus spunea, veți cunoaște adevărul în Ioan 8:32. Și adevărul vă va face cum? Slobos. Adică nu dependenți. Azi oameni dependenți de droguri, dependenți de pornografie, dependenți de alcool, dependenți de tutun, dependenți de imoralitate, dependenți. Câte centre de dezalcoolizare nu sunt? Câte centre unde merg ăștia cu drogurile?
Și nimeni nu poate face de multe ori nimic. Aici, la biserica noastră, l-am tradus odată pe un frate care a devenit pastor de undeva din estul Ucrainei. El practic se trăgea din Kiev, dintr-o familie bună. Și omul ăsta a fost dus în diferite centre, însă nimeni n-a putut să rezolve problema. Au fost câțiva frați de aici, undeva în Boreslav, în Ucraina, și eu v-am spus despre lucrurile acelea, cum Domnul anumiți oameni care au venit la el, i-a eliberat, i-a salvat și din oameni dependenți, acum au devenit slobă. Să-i vezi acum cântă, se roagă și se implică în lucrarea Domnului. Doresc în dimineața asta harul Domnului să se reverse peste toți. Și să nu uitați, scumpii mei, Dumnezeu prin biserică a făcut cunoscut taina Evangheliei. Și am văzut ce conține. Și în ultimul rând, foarte pe scurt, al treilea lucru, și anume, taina mântuirii trebuie vestită oamenilor. Observați ce spune aici Apostolul Pavel în versetul 8. Dar mie, care sunt cel mai neînsemnat dintre toți sfinții, mi-a fost dat harul acesta să vestesc neamurilor bogățiile nepătrunse ale lui Hristos și să pună în lumină înaintea tuturor care este isprăvnicia acestei taine ascunse din veacuri în Dumnezeu, care a făcut toate lucrurile pentru ca domniile și stăpânirile din locurile cerești să cunoscă azi prin biserică înțelepciunea nespus de felurită a lui Dumnezeu. Scumpii mei, ce vreau eu să vă spun în dimineața asta, în al treilea rând, e că Pavel spune, mi-a fost încredințată taina să vestesc Evanghelia. Dar eu vreau să vă spun tuturor celor care sunteți aici, biserica noastră a avut seri de stăruință. Au fost botezuri cu Duhul Sfânt, dar uitați-vă, vă rog, în Fapte 1 cu 8, spune așa, când se va coborâ Duhul Sfânt peste voi, îmi veți fi martori. În Ierusalim veți primi o putere și îmi veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeia, în Samaria și până la marginile pământului. Ascultă-mă, oricine-i fi aici. Tu ești beneficiarul tainei mântuirii. Dar cât ești de dispus să te duci să spui altora, vorbești cu oameni de vreme, vorbești cu oameni de sport, vorbim de războaie, vorbim de afaceri, vorbim de fel și fel de lucruri, dar vestim taina mântuirii. Mai am recitat din poezia asta, doar o strofă s-a recit, unde poetul spune așa, că fiecărui om ce mi iese în cale, nu am ceva mai urea să-i spun decât să-i hohotesc în osanale, că și el de înviere e bun. Suntem gata să spunem? O cântare de-a noastră spune, du-te în lume și spune de dragostea lui Dumnezeu ce a trimis din cer pe Fiul, auzi? Și apoi refrenul spune, du-te și spune mereu, du-te și spune mereu de dragostea lui Dumnezeu. Suntem dispuși să spunem? Seară predicam undeva la Florești, lângă Cluj, acolo, într-o biserică din Rom, rugul aprins. Și te uitai la oamenii aceia cum cântă, cum îl laudă pe Dumnezeu. Și știți fiecare dintre dumneavoastră cum trăiau astfel de oameni. Dar acum a schimbat, se poate vedea și la ținuta lor, să vezi bucuria de pe chipul lor și cântă. Aia cântă, cântă. Să pun toți, ascultam și aseară, la noi avem de multe ori afișat tot pe acolo și stă așa. Am mai auzit, așa, mai răgușit, da. Eu consider că e de mare importanță să-L auzi pe Domnul și să spui oamenilor despre Iisus. De aceea doresc în seara asta, dimineața asta, ca Duhul Domnului să ne cerceteze și să ne facă să înțelegem despre această taina mântuirii. În primul rând, taina mântuirii a fost descoperită oamenilor de Dumnezeu prin Duhul, prin modul în care a lucrat în viața acestor oameni. Apoi, taina mântuirii, observați, conține lucruri deosebite pentru oameni. Să faci parte din poporul lui Dumnezeu, să fii iertat de păcate, eliberat, să ai slobozenia, e un har deosebit. Și apoi, în al treilea rând,
taina mântuirii trebuie vestită oamenilor. Tu ce faci? O vestești? Doamne ajută-ne! Amin, Domnul să vă binecuvânteze!